În județul Hunedoara sunt înregistrați peste 9500 de agenți economici în care lucrează oficial în jur de 100.000 de angajați. Spre deosebire de alte județe, marea problemă cu care se confruntă inspectorii ITM Hunedoara nu este munca la negru, ci neplata obligațiilor de către angajator. Un sfert din firmele din județul Hunedoara au fost reclamate de către muncitori pentru neplata drepturilor salariale și neacordarea concediului de odihnă. Cea mai mare problemă la ora actuală din sesizări, din petiții și ceea ce întâlnim pe teren este neplata drepturilor salariale și neacordarea concediului de odihnă și plata acestuia la plecarea din firmă. Este undeva în procent peste 23%, undeva înspre 25% și, din păcate, se perpetuează an de an. Dacă unii hunedoreni reclamă neacordarea concediilor de odihnă, se pare că alți hunedoreni muncesc zi și noapte fără odihnă, de bunăvoie și nesiliți de nimeni. Nu este o presupunere, ci o realitate reflectată în Registrul General de Evidență a Salariaților, Revisal. În județul Hunedoara au fost identificate persoane cu puteri supranaturale care au reușit să dilate timpul și care lucrează 26 de ore pe zi. Sunt anomalii pentru că la ora actuală contractele individuale de muncă se pot încheia chiar și cu o oră pe zi, cu o oră pe lună, cu o oră pe așa mai departe și sunt persoane angajate la mai multe societăți comerciale care depășesc timpul normal al unei zi de lucru, adică 24 de ore. Sunt contracte care merg 8 ore, lucrează la o firmă și încă câte oră la alte firme și se depășește timpul normal de lucru, adică timpul normal. Timpul normal fiind maxim 12 ore pe zi, dar merge și până peste 24 de ore pe zi, contracte de muncă active introduse în Revisal. Un exemplu concret, peste 24, cât? Peste 24 nu mai contează, știți că oricum nu poate să lucreze, dar sunt și cu 26 și 25, 26 de ore. Se dovedește că legislația din România în acest domeniu ori este de domeniul SF, ori din nevoia de a colecta cât mai mulți bani la bugetul de stat, este foarte permisivă, dând girul legalității unor astfel de anomalii. Nu pot fi sancționate deoarece sunt contracte de muncă încheiate legal, își poate desfășura activitatea, probabil două contracte în aceeași oră, nu știu cum se reușește, dar nu există și Constituția nu interzice dreptul la muncă. Și pensiile se calculează pe același principiu, având ca bază valoarea tuturor veniturilor încasate de către angajat, pentru că nimeni nu se întreabă cum poți lucra 26 de ore la foc continuu, fără să dormi, fără să mănânci, fără să te relaxezi, în condițiile în care oficial o zi are doar 24 de ore.